Bună tuturor! Eu sunt Codrin și o să vă citesc o poveste care e foarte populară azi și de care îmi place mie. Omulețul din turtă dulce! Nu citește de cine este, dar zice că e o poveste foarte populară. Trebuie să zic tata ceva. Intra! Să nu intru? Am zis să nu intru, scuze că e Am zis să nu intru, scuze că e comod. Și acum trăiau odată într-o casă la marginea unei păduri, un bătrân și o bătrână. Ei aveau o vacă, un porc, găini, o capră și un calbe care îl înhămau la căruță. Numai copiii nu aveau, deși îți doreau foarte mult. Într-o zi, aproape de Crăciun, peste frunzele ruginii căzuse deja prima ninsoare. Bătrâna s-a apucat să facă fursecul, pus zahăr și un praf de scoțișoară. Apoi a întins aluatul cu sucitorul și a decupat forma unui băiețel. I-a pus pantaloni din glăzură, nasturi din bomboane mici și ochii din stafide. Gura i-a desenat-o cu ciocolată topită. Apoi l-a băgat în cuptor să se coacă. După o vreme, când omulețul de turtă dulce a fost gata, bătrânul l-a scos din cuptor. Ce bine mirosea! Aroma de scorțișoare ajungea până în curte, unde bătrânul făcea un om de zăpadă. Dar omulețul din turtă dulce a fugit pe fereastră, strigând: "Nu o să mă mâncați, nu o să mă apucați, omulețul de turtă dulce, nici vântul nu mai mă ajunge." Bătrânii au fugit după el, dar omulețul din turtă dulce era foarte iute. Omulețul din turtă dulce s-a întâlnit pe drum cu porcul. "Stai, stai, vreau să te mănânc!" a grohei porcul. "Nu mă las mânca de nici de împărat. Sunt făcut din turtă dulce, nici vântul nu mă ajunge." Apoi, omulețul din turtă dulce a dat peste vacă. "Stai, stai, vreau să te mănânc!" a mugit vaca. "Eu sunt omulețul din turtă dulce, nici măcar vântul nu mă ajunge."
Pe urmele lui alergau acum vaca, porcul, bătrâna și bătrân. Drămulețul din turtă dulce era mai ortă decât ei, drumei și calul. Stai, vreau să te mănânc, a nechizat calul. Tu ai copite bine poctobite, dar eu sunt omulețul din turtă dulce. Nici măcar vântul nu mai mă ajunge. Dai seama cât de rapid e omulețul? Cât de rapid ești tu? Scrie-mi în comentarii. Care s-a luat la galop, dar omulețul din turtă dulce fugea foarte repede. Tot alergând cu el, bătrânul, bătrâna, porcul, vaca și calul pe urmele lui. Ajuns la un râu. Omulețul din turtă dulce nu știa să se noate. Oare cum ajung pe malul celălalt fără să mă ud? Din tufișul acoperit cu zăpadă a ieșit o vulpe roșcată. Omulețule de turtă dulce, te ajut eu să treci râul, a spus vulpea cu glas dulce ca mierea. Cum? Nu vrei să mă mănânci? S-a mirat omulețul din turtă dulce. Ai încredere în mine, a zâmbit vulpea. Prinde-te de coada mea. Omulețul de turtă dulce s-a agățat de coada ei. Vulpea a pornit să noate pe malul celălalt. Curând, omulețul din turtă dulce a început să se ude. Urcă în spinarea mea, a zis vulpea. Omulețul din turtă dulce a ascultat-o. La mijlocul râului, apa era mai adâncă. Vulpea i-a cerut să urcă pe botul ei. Încrezător, omulețul din turtă dulce așa a făcut. Când a ajuns la mal, vulpea a căscat botul și, hap, l-a prins. Astăzi pe jel mânca pe sfert, pe jumătate, pe 3 sferturi. A prins omulețul din turtă dulce. Când, ce să vezi, bătrânul și bătrâna aruncau cu bulgări. Speriată, vulpea l-a scăpat din bot și pe omulețul din turtă dulce și a fugit. Bine că n-a fost mâncat. Trăiesc? A întrebat omulețul din turtă dulce. Da, nu vrei să rămâi la noi de Crăciun? Te lăsăm pe tine să împodobești bradul, a zis bătrânul și bătrâna. Bucuros, omulețul din turtă dulce hotărâ să și petrecă viața alături de cei 2 bătrâni. Nimeni nu mai voia să-l mănânce, așa că putea să se joace toată ziua. Sfârșit! Cum ți-a plăcut povestea? Acum e timpul de alții bilduri. Primul cuvânt este casă și pădure și bătrân. Casă, casă, casă. Casă, pădure, pădure și bătrân. Casă, casă, pădure și bătrân. Și bătrân, și bătrân, și bătrân, bătrân. Și bătrân. Casă, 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 pădure,
pădure, casă, pădure și bătrân. Casă, pădure și băi, casă, băi, casă, băi, pădure și bătrân. Să nu rup, să nu rup, să nu rup, nu rup, să nu vreau să rămân niciodată. Uite pe turul, Mai sunt 11 minute și nu mi-am spațiu. Rapid toată lumea. Zil. Nu mai am spațiu. Nu mai am spațiu. Și ce urmează? Bătrână vacă. Bătrână vacă și porc. Vacă și porc, bătrână, vacă și porc, bătrână, vacă și porc, vacă și porc, bătrână, vacă și porc. Bătrână, vacă și porc. Bătrână, vacă și porc, bătrână, vacă, rapi. Vacă, găină, capră, cal, găină, capră, cal, găină, capră, cal, găină, capră, găină, capră, cal, găină, capră, cal. Rapi. Căruță, frunze zahăr, căruță, frunze zahăr. Căruță, unde e o frunză și zahăr. Frunză și zahăr, frunză și zahăr. Frunză și zahăr, și zahăr, și zahăr, și zahăr, frunze și zahăr, frunze, zahăr, frunze. Sucitor, pantalon, nasture, sucitor, pantalon, nasture. Pantaloni, sucitor, uite-l, sucitor. Acum, ochi, gură, cuptor, ochi, gură, cuptor,
merge unde zboară fereastră, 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 unde zăpadă, unde din toată dulce, din toată, din toată. Împărat, împărat, am greșit! Trebuie să scopesc împăratul din sucitor afară, că l-am greșit și gata. Sucitor, sucitor, sucitor. Copite, copite. Nu, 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 nu. Am greșit. Na, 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 na. Gata, cred că e gata. Gata, am greșit de multe ori. Tofiș, vulpe, miere. Tofiș, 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 vulpe și miere, vulpe și miere, vulpe și miere, și vulpe și miere, și miere, și miere, și miere, miere, dulpe, dulpe, miere, dulpe, vulpe. Coadă, bot, coadă, bot, coadă, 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 coadă. Acum, coadă, bot și stai. Ultima sticker, brad, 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 brad. Brad, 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 brad. Gata, am terminat. Îmi place colecția mea de stickere. Dar acum, la cărțile ăștia, cărțile ăștia cu nivelul 1, nivelul 2, 3 și 6 nu mai sunt cu alții bilduri. Știu că e trist, dar să ți-l arăt pentru ăia mari. Și, da, vrei să fiu în englez? Vrei să înveți engleză? Și mai sunt cărțile de nivelul 1 și nivelul 3 în alte limbi. Limbile sunt engleză, germană și franceză. Și o să ți le arăt pe cele 4 cărți data viitoare, după toate cărțile. Am făcut zgomot, toată lumea, scuze, dar stai să-l curăț eu.
cărțile ăștia, acum, cărțile ăștia sunt alte nivele, în diferite limbi. Și cărțile ăștia te învăț engleză. Pa toată lumea!